Salutare, cocoșule! Ai găină. Păi zi-mă salut, bă. Zi-mă salut! Salut! Ce ne vei cânta și ne vei dansa astăzi? Voi cânta pentru dumneavoastră o melodie foarte populară cocoșilor. Pe cum se numește? Cocoșeala. Cocoșala, foarte frumos, bravo, bravo, aplaudați. Așa, uite microfonul în spatele tău, acolo unde o să cânti tu și te rog să vii mai cu fața spre mine pentru că când dansezi să se vadă corpul și tot cum se miști. Bine, bine, sper că vă plac, să vă placă. Bine, haide de mult. Curentul, bă! Vine curentul! Mulțumesc, mulțumesc! Bravo, bravo! Bravo! La revedere! Acum și fă și cu căciula în cap. Căciula? Da! Hai, căciula! Oh, ce căciulă frumoasă ți-ai tras, Darth Vader! Mulțumesc, fac Hai, de 5 ani. mai fă un dans acolo. Da, special pentru voi, hip-hop. Hai, bagă, bagă. Muzica, DJ! Muzică! Bam! Muzica, DJ, mori! Mori!